viața drept bunuri după moarte, decât un nume adunat pe o carte. În seara răsplătită care vine, de la străbunii mei până la tine, prin râp și grop adânci, sui de bătrânii mei pe brânci, și care tânăr să le urci te așteaptă, cartea mea-i frule o treaptă. Așează-o cu credință că bătâni, ea e Hrisomul vostru cel din-tâi, al robilor cu saricile pline, de osemintele vărsate în mine. Ca să schimbăm acum întâia oară sapa-n condei și brazda-n carimară, bătrânii au adunat printre plăvani sudoarea muncii sutelor de ani. Din graiul lor cu îndemnuri pentru vite, eu am ivit cuvinte potrivite, și leagă-ne urmașilor stăpâni, și frământate mii de săptămâni. Le-am prefăcut în versuri și în icoane, făcui din stențe, muguri și coroane. Veninul strâns l-am preschimbat în miere, lăsând întreagă dulcea lui putere. Am luat-o cara și torcând ușure, am pus-o când să-mi vie, când să-njure. Am luat cenușa morților din vatră și am făcut-o Dumnezeu de piatră, hotar înalt cu două lumi pe poale, păsând întreagă dulcea lui putere. Durerea noastră surdă și amară o grămădi pe o singură vioară, pe care ascultând-o a jucat stăpânul ca un țap înjunghiat. Din bube mucegaiuri și noroi iscat-am frumuseți și prețuri noi, piciul răbdat se întoarce în